În palat, primul care ne întâmpină este holul de onoare. Este cel care apare cel mai des la televizor. Următoarea sală în care vom intra este cu adevărat monumentală și fascinantă. Este vorba de Sala Unirii. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istoria Bucureștiului! Și bine v-am regăsit de la Palatul Cotroceni încă o dată. Astăzi vom vizita aripa nouă a Palatului Cotroceni, căci începând cu luna martie s-a permis accesul publicului pentru vizitarea spațiilor sale protocolare. Pe lângă aripa veche, care era disponibilă pentru vizitare până acum, adică Muzeul Cotroceni, și de asemenea se pot vizita și grădinile Palatului. Dacă n-ați văzut episodul dedicat Palatului Regal Cotroceni, vă invit să faceți asta aici. Și ca să fac o scurtă recapitulare, acesta a fost construit între anii 1888 și 1893, după planurile arhitectului francez Paul Gauthieron, pentru principii moștenitori Ferdinand și Maria. Haideți să intrăm! Primele pe care le vedem sunt grădinile Palatului. Acestea reprezintă o oază de liniște și frumusețe în inima Bucureștiului, îmbinând armonios peisajul natural cu elemente arhitecturale și artistice deosebite. Grădinile sunt amenajate cu alei umbroase, arbori seculari și aranjamente florale variate, oferind vizitatorilor un spațiu ideal pentru relaxare și contemplare. Recent, administrația prezidențială, după cum am spus, a deschis publicului accesul pentru vizitarea acestora, permițându-ne astfel și nouă să ne bucurăm de frumusețea și liniștea acestui loc. Tot în curtea palatului se află diverse sculpturi și o fântână arteziană și de asemenea un bazin, care adaugă un plus de eleganță și rafinament ansamblului. Aripa nouă a palatului, pe care o vom vizita astăzi, a fost construită între anii 1980 și 1986, sub coordonarea arhitectului Nicolae Vlădescu, ca parte a unui amplu proiect de restaurare și extindere a palatului, necesar după deteriorările suferite în urma cutremurului din 1977. Această extindere a fost realizată în stilul arhitectural al palatului original, imitând elemente din perioada regelui Carol I și arhitectura de factură brâncovenească a chiliilor vechilor mănăstiri Cotroceni și Văcărești. Inițial, noua aripă a fost destinată să servească drept spațiu de protocol pentru vizitele oficiale ale șefilor de stat în țara noastră. Dar după evenimentele din 1989 și înființarea instituției președinției României, aripa nouă a devenit sediul administrației prezidențiale, începând cu 1991. Haideți acum să intrăm și în curtea interioară a palatului. Prima care ne întâmpină este replica bisericii Mănăstirii Cotroceni, reconstruită în 2009, pe fundațiile vechii biserici demolate la ordinul lui Ceaușescu în 1984. Pentru mai multe detalii despre aceasta, revedeți episodul dedicat Palatului Regal Cotroceni.
aici. Remarcăm decorațiile de la intrare de deasupra ușii, care reprezintă 4 dragoni, poate fiind o referință către salonul oriental din Palatul Regal Cotroceni. În palat, primul care ne întâmpină este holul de onoare. Este cel care apare cel mai des la televizor. Aici își întâmpină președintele, o parte dintre invitați și tot aici se fac cele mai multe declarații de presă. În decor predomină marmura, toate de proveniență românească, iar coloanele sunt inspirate de cele ale Mănăstirii Văcărești, dar și cele ale Bisericii Mănăstirii Cotroceni, după cum am spus. Scările duc către biroul președintelui. Tot aici admirăm și vitralile. Vom observa în acest palat că majoritatea camerelor sunt decorate cu niște vitralii deosebite. Următoarea sală în care intrăm este salonul cantacuzinilor sau salonul albastru. Aici au loc întâlnirile șefului statului cu omologii săi, lucru indicat de cele 2 scaune rezervate acestora și de steagurile României, Uniunii Europene și NATO. Decorul este somptuos, cu pereți albi împodobiți cu arcade gotice și cu ornamente florale cu foiță de aur. Iar deasupra oglinzii remarcăm stema heraldică a familiei Cantacuzino. Mobilierul este rafinat, în stil clasic cu accente aurii și tapiserie blomarin, de aici și denumirea de salonul albastru. Observăm vitraje dedicate unor membri ai familiei Cantacuzino: stonicul Constantin Cantacuzino, spătarul Mihail Cantacuzino, domnitorul Șerban Cantacuzino, cel care a fondat și Mănăstirea Cotroceni. Aceștia sunt pictați și pe pereții bisericii din curtea palatului, căci, după cum am spus în episodul dedicat Palatului Regal Cotroceni, aceștia sunt fondatorii Mănăstirii Cotroceni, care s-a aflat aici înainte palatului. Mai departe, mergem în salonul brâncovenesc, numit și salonul ambasadorilor. Este sala cea mai folosită pentru întâlnirile președintelui cu diferitele delegații oficiale. Este una dintre cele mai elegante săli de ședință. Tonurile aurii ale pereților, combinate cu parchetul elegant și mobilierul din lemn masiv, evidențiază apartenența la Palatul Regal, făcând sala similară cu sufragirea germană, dar și cu una dintre sălile de la Castelul Peleș. Remarcăm casetele decorative, dar și grinzile din lemn sculptat de pe tavan și de asemenea pilonii decorați cu stucaturi. Candelabrele masive completează decorul tavanului, contribuind la atmosfera luxoasă a încăperii. În cadrul vizitei noastre urmează salonul mușatinilor. Acesta este decorat în stil neogotic moldovenesc și se remarcă prin lambriurile și plafonul din lemn de stejar, care îi conferă o atmosferă solemnă și elegantă, dar și prin cele 2 biblioteci ale sale realizate tot din lemn sculptat. Un element distinctiv al salonului îl constituie vitralile, care îi înfățișează pe domnitorii moldoveni Bogdan I, Petru Mușat, Alexandru cel Bun și Ștefan cel Mare, căci salonul le este dedicat. Acesta este utilizat pentru întâlniri și discuții oficiale, servind și ca bibliotecă prezidențială, unde președintele poate citi sau răsfoi cărți în momentele sale de relaxare. Următoarea sală în care vom intra este cu adevărat monumentală și fascinantă. Este vorba de Sala Unirii.
Aceasta este cea mai mare și una dintre cele mai importante încăperi din complexul Palatului Cotroceni. Cu o lungime de aproape 42 de metri și coloane de marmură românească, înalte de 6 metri, decorate cu floarea de crin, această sală impresionantă este locul unde se desfășoară numeroasele activități oficiale, precum depunerea jurămintelor membrilor guvernului și ai Curții Constituționale, primirea oficială a ambasadorilor, recepții, dineuri oficiale și ceremonii de decorare. Admirăm și luminatorul superb decorat din tavan, care prezintă motive geometrice și florale elaborate. Aici remarcăm stemele celor 3 țări istorice românești, țara românească, Moldova și Transilvania. Denumirea sălii reflectă tematica sa centrală, inspirată de evenimentele realizării unității de stat. Elemente decorative și arhitecturale ale sălii sunt legate de Mica Unire din 1859 și Marea Unire de la 1918, evidențiind importanța acestora pentru istoria statului român modern. De asemenea, avem o sală a Unirii și la Palatul Parlamentului, pe care am vizitat-o în acest episod, care poate fi văzut aici. Scrieți în comentarii care dintre ele vi se pare mai frumoasă și de ce. Mai observăm și că aceasta are o lojă care poate fi folosită pentru invitații de rang înalt, dar și ca spațiu tehnic discret, pentru tehnicieni de sunet sau pentru presă. La ieșire din Sala Unirii trecem prin Holul Basarabilor. Acesta este decorat cu o serie de vitralii care reprezintă 14 domnitori din această dinastie, care a reprezentat dinastia conducătoare a țării românești. Căci, după cum am spus, în acest palat găsim o multitudine de vitralii cu temă istorică. Ultima sală pe care o vedem este sala de spectacole a Palatului Cotroceni. Aceasta a fost construită special pentru a putea găzdui piese de teatru, dar și concerte corale sau instrumentale. Capacitatea sălii este de 120 de locuri, așezate pe mai multe niveluri. Pentru cei care au achiziționat bilet și pentru turul complet, Muzeul Cotroceni și Administrația Prezidențială, vizita continuă pe aici, sau îl puteți vizita în episod dedicat Palatului Regal Cotroceni. Dar noi ne vom îndrepta spre ieșire. Acesta a fost turul interior al Administrației Prezidențiale. Sper că v-a plăcut și vouă. Căci nu trece o zi fără să mă impresioneze ce clădiri istorice deosebite avem în România și care trebuie promovate. Și aici intervine munca mea. La ieșire vom trece prin curtea interioară secundară a palatului. În trecut, această curte servea drept spațiu funcțional pentru activitățile cotidiene ale mănăstirii și ale palatului. Conform unor surse istorice, în această zonă erau adăpostite diversele anexe și facilități necesare vieții monahale și administrative.
Am prins și momentul schimbării gărzii de onoare a palatului. Haideți să-l urmărim. Arm! Gardă înainte! Arm! Hai! La picior! Arm! Pentru onor înainte, prezentați! Arm! Gardă la umăr! Arm! La posturi! Marș! Acesta a fost episodul nostru și mulțumesc că ați ajuns până aici. Dacă v-a plăcut, dați un like sau lăsați un comentariu, pentru că acesta mă ajută foarte mult. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu episoadele viitoare. Pe curând!